Bună! Astăzi mi-am mai luat încă un ouleț. Am rămas cu 25 de bani. Și astăzi o să avem grijă și de acest ouleț. Acum este una head, adică să eclozeze, da? Bun, nu știu ce o să-mi eclozeze. Da, în fine. O să am 8 peturi, stați 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, da, o să am 8 peturi. Eu mă bucur foarte mult că o să am 8 peturi. Stați-mi iau ăsta în brațe, că din greșeală mi l-am dat jos, ok? O să un cățel, eu am un cățel, așa că nu-mi trebuie. O să sar peste el. Am sărit, nu cred. Încă nu-i trebuie nimic petului. Când o să fie seară, o să dau reset ca să mă dea... deja e seară. O să dau reset, fiindcă o să fie... Stați, nu le ave reset. Da, resetul voltează la tine acasă. Și pur și simplu ușor. Ce ține la mine acasă? E la mine acasă, fă. Poftim. Cineva aici? Nu, în bucătărie nu-i nimeni. Deci nu-i dau edit la fata aia, fiindcă mă decorează urât. Dacă îi dau edit. În fine, hai să pun oul la Nani. Bun, acum să mă culc și eu frumușel. Ok, doarme Igulici. Bun, a dormit. Așa. Acum o să bag în duș pentru că știu că dimineața o să-i trebuiască dușuleț. Eu o să fac și o pizzucă, pizza. Că da, deci nu... Am făcut, o să mai fac o pizza. Că de ce nu? Adică, na, pe bune acum. Bun, am 2 pizza. Da. Nu, 3, oh my gosh, am și o bezia. Bun. Oh, trebuie mâncărică, nici n-am observat. Bun, să-l scot din dușuleț, să-i dau niște mâncărică. Așa mănâncă frumușel. Bun, am să punem aici în dușuleț din nou. Îl lăsăm acolo. Stau lângă el în caz de-i trebuie ceva. Bum! Sacalaca. Este oulețul, oh my god, este mega. Nu știu, mie îmi plac ouăle. Nu-mi plac prostiile de ouă. Deci alea cu cordițe nu mi le plac, dar când o să am destui bani o să-mi cumpăr câteva și de alea, fiindcă, da, vreau să fac video și cu alea. Dar, da. Ok, I'm hungry, dar de câte ori îți trebuie mâncărică? Pe bune acum, oulețule. Oulețule. De câte ori îți trebuie mâncărică? Că ți-am dat odată mâncărică. Trebuie de 100 de ori, da? Bun, lăsăm să mănânce. Îi pun-te odată în duș și nu mai vrea nimic. Să nu mai vrei nimic, că trebuie să îți fac un duș mâine. Mai un pic ca eclozezi dacă ești în dușuleț. Pentru că să fie dimineața. Oh my gosh, deci ce-mi pică, stați, eu nu mă uit ce-mi pică. Oh my god, nu mă uit ce-mi pică. Deci mă uit aici, nu mă uit ce-mi pică. Deci nu mă uit. Uite aici mi-a picat. Un iepuraș din atâta, oh my god. Nu cred. Dai mie că eu n-am iepuri. Deci e foarte drăguț ce mi-a picat. Nu cred. Deci uitați-vă un pic cât de drăguț e iepurașul meu. O să-i dăm acum un nume. Stați puțin. N-am făcut mic. Bun. O să am grijă de fratele meu, dar nu o să filmez. Hai să punem un nume. Brăsap. Bunii. Că am primit de la Andra Gogan. Pică coala. Maia. Ce?
Ok, stați că m-a dat din greșeală aici. Trebuie să-i adopt mi. Că nu știu unde m-a dat din greșeală. Eu cred că m-a dat, nu știu pe unde m-a dat. Ok. Hai să scriem numele în... Lala. Eu zic ca Lala. Lala este un nume drăguț. Vezi câți bani am. Shout. Ok. O să-i spunem numele Lala. Eu o să-mi pice coala. 3. Aia mi-o Lala. să-mi pice coala. Ok, deci o cheamă Lala pe titipuleș cute. Deci, nu vine să cred că am un iepuraș din ăsta. Deci, nu credeți cât de mult mi-am dorit un iepuraș din acesta. Deci, îmi mulțumesc foarte mult că mi-a făcut un iepuraș. Ok, cam atât acest video. Dacă v-a plăcut, dați un mare like, abonați-vă la canal, dacă încă n-ați făcut-o, vă pup. Pa!